Am făcut totul pentru soția mea. Am făcut totul pentru soțul meu. Va putea? Nu va putea nimeni. De aceea, dacă îți greșește cineva, de câte ori? Petru, ca evreu, la evrei era lege. Și de 3 ori ești obligat să-ți iei semn. De 3 ori. Dar a 4-a oară ești obligat. Și asta e indiferent ce-ți face. De 3 ori. Da. Acum, ia gândește-te, e greu să o iei. Și odată. Vine cineva și îți dă foc la casă. Trece la extremă. Bun, mă, nu e extremă, mă! Ai asigurare, ierți. De ce casa ta valorează pe sufletul lui? Da. Deci nu poți să ierți. Vine, iartă-mă, David, iartă-mă. Noi zicem acum că sunt exagerări, dar în istoria creștinismului s-au întâmplat multe astfel de lucruri. Dacă citim în Evrei, acolo scrie. L-a iertat odată. Mă rog că astăzi nu se mai întâmplă. Ascultă, David. În România. Da, chiar. Și? Sau când durești. Ai construit altă casă. Când era gata, i-a dat-o. Și vine iar, băi, iartă, nu știu ce nebunie am avut. Iartă. Dar și a 3-a oară. Băi, dai seama cât de larg poți fi. Zici decât să-și dea foc la casă, mai bine îți spune nevastă. Depinde. Depinde de nevastă. Atunci nu-l iartă. Nu? Ba, poate să bucură. Deci acolo Nu, vedeți? Acum ce zice Petru? Mai. El vrea să-L încânte pe Domnul Iisus. Încă Domnul Iisus se laudă că Petru are inima. 7 ori dublu și... Doamne, de câte ori să-mi ieri semnul? Ce face Petru? De 3 ori obligatoriu, dublează. 6 ori, mai pun una, să fie vârf. De 7 ori pe zi. Nu-ți mulțumim, Petre. Cum? Nici de 7 ori, nu, Petre. De 7 ori, de 70 de ori, câte 7. Și mai adaugă, pe zi. Cine poate să greșească? L-o terminat. Deci, cine poate să ierte, cine poate să greșească? Dar nu poate. Deci, nu poate să greșească. Deci, iertarea față de semne că îți merg la infinit. Ori de câte ori spune, iartă-mă, ești obligat să... Se zice că fratele Traian Dors, când a venit de la o condamnare, un sătean l-a întrebat, mai poți tu să ieși pe soția ta, care de atâtea ori te-o divulga la miliție? Știți ce răspunsul ăsta? Nu poate ea greși cât pot eu ierta. Eu cred că pretențiile astea lui Dumnezeu, în ghilimele, nu sunt pretenții exagerate pentru o făptură creată din nou, regenerată. Eu cred că Dumnezeu ne dă și puterea să facem asta. 100%. Corect. Pentru omul firesc e enorm. E enorm. E imposibil. Păi dacă noi, cam la viță, suntem în viță, iată vița noastră. Asta e. Și să ierți cu toată dragostea. Corect. De plin, de plin. Și dacă nu-și cere scuze. Nici și dacă nu. Deci, creștinismul care îl trăiesc, eu n-are pretenția asta. De pe cruce el se roagă. Tată, iartă-i. Ard acum în furnalul suferinței și vreau ca jertfa mea să fie ispășitoare pentru toți. Niciunul să nu ajungă în iad. El știa iadul, știa ce urma. Nu vreau niciunul, nici care m-a pus pe cruce, iartă-i. E vița, e supul, seva, asta. Eu nu cred că Domnul Iisus a fost tot timpul merit și smerit și așa. Domnul Iisus s-a întors și la tot. Vai de voi! Vai de voi! Eu nu cred că o zis... Vai de voi! Eu nu cred că o zis așa Domnul Iisus Hristos. Eu cred că Domnul Iisus te lasă să te autorizezi exact ce zice Pustan. Când s-a dus Andrew Jackson, al doilea, nu știu dacă v-am mai spus.
Că am fost acum 2 săptămâni, 3 săptămâni la Nandru, la Biserica Pentecostală și acolo un bătrân a povestit despre George Washington. Foarte frumos, extraordinar. Și vor mi-a dus aminte de ce o să spus Stan cu Andrew Jackson. Și episcopul a venit la parohia respectivă și a zis, ai grijă, că era un preot din ăsta vertical, care spunea păcatului păcat și ăsta. Și a zis, fii atent, că vine președintele Statelor Unite. Ai grijă că te destitui dacă ăsta. Nu. Și ăsta s-a ridicat și a zis, vai de voi. Inclusiv președintele Andrew Jackson, dacă nu se pocăiește, va ajunge în iad. Și încă o dată spun, domnule președintele Andrew Jackson, dacă nu te pocăiești, ajungi în iad. Deci eu spus direct în predică, vai, dar să noi să nu spune la propriul domnule, te duci dracului, îți spune eu, precis că te duci cu dracul în iad. Dar nu așa să zici, mă. Bă, poți să-i spui chiar direct, când i-ai spus de 10 ori, i-ai spus cu blândețe, i-ai spus cu frumosul, i-ai spus în genunchi te pui în fața lui, te rog, pune mâna și citește. Și atunci nu poți să-i spui, te duci. Da, așa? Frate David. Și atunci, numai un pic, și atunci la sfârșit, ăsta o să zic, mă, da, afară, vine și episcopul, vine președintele, l-a sărutat pe preotul ăsta, pe predicatorul ăsta și a spus, dacă aș avea 10 oameni ca tine, cuceresc lumea. Vertical și adevărați. Nu surogați. Știți? Mi-a spus un băiat din lume. Uitați, un banc. Eu nu ascult bancuri. Și domnul, hai să vă spun o treabă. Un băiat care, coleg cu Robert, nu știți, fost coleg de facultate. Și o zis așa, la un circ, sau deci la o sală din asta mare, cu multifuncțională, cu mai multe, astea erau mai multe spectacole. La unul scria, afișul adevăr, adevăr, afișul, deci era amără, seriozitate, amar și corectitudine. Nu era nimeni la casa asta. Dar la aia unde scria mic adevăr, dulce gărai, surogat și bunătate, și nu bunătate, altceva, era coadă și se băteau pe 3 rânduri. Asta e, frate, la care coadă stăm și noi. Știți? Că e frumos. Cel mai frumos să-mi pun o mască, numai smile, numai zâmbet. Vai, știi care treaba? Roada. Merge mai departe. Frate Dragomir, care este roada după care vom fi noi cântăriți acolo în cer? Pentru că Domnul Iisus, eu, pe unde mă duc eu, și la toate bisericile, baptiste, pentecostale, creștini, pe mine, spun, domnule, ar trebui pusă desenată balanța la noi, fie la fiecare pe biserică. Cu ce ne cântărește Domnul Iisus? Dacă murim, uite acum, cu ce ne cântărește? Dacă vine să ne cântărească azi, cu ce ne cântărește? Noi ne împărțim după culte, Hristos ne împarte după roadă. Frate, da, deci, e balanța, da? Mă zice, Flaviu, urcă-te pe balanță, cu ce te cântărește în partea aia altă? Că nu-i cântare, e balanță. Ce pune în partea aia altă, Domnul Iisus? Faptele tale? Faptele mele? Îl pune pe David cum e astăzi și cum ar trebui David să fie de la nașterea din nou. Și cât e diferența pe care să o pună? Și acolo te duci tu. Acolo tu singur te ceri. Da, vedeți? Și atunci care e roada? După care voi fi, că la intrare în cer să știți că vom fi cântăriți, vom fi judecați. Care e judecata? După smile? Vedeți? Îți două roade. Că totul vine dinăuntru. Știi care e? Ocul tău rău este, fiindcă... Știi ce? Mie vine să plâng, pentru că sunt atâția fățarnici, pentru că zâmbetul ăla duce la fățărnicie, frate. Dar din fățărnicie, dacă din dragoste zâmbești. Știi care? Da, cine vorbește mult de dragoste, fiecare vorbește de ce nu are. Acum, vedeți, ce se întâmplă? V-am explicat odată. Există asta la greci. Sunt două extreme și apoi ei au la mijloc traotes, mediul fericit. Deci, nu ai voie, deci, să zic așa, zgârcenia, e un păcat. Iar avea mâna spartă, să dai cum nu trebuie, iar. Dar a ști să te încadrezi corect pe scala aceasta, să știi când trebuie să dai și când trebuie să ții mâna închisă. Ăla se numea mediul fericit. Acum, asta numai ca exemplu. Alt exemplu,
de exemplu, orchesia era lipsa oricărei mânii. Și orchesia. Și orghilotes înseamnă o mânie excesivă. Amândouă extremele sunt rele. Dar copilul lui Dumnezeu trebuie să aibă, cum spune tot în limba greacă, pravotes, mediul fericit. Și tu trebuie să oscilezi corect pe scala asta, de la extremă până la cealaltă. Sunt momente când tu trebuie să întorci și celălalt obraz și sunt momente când trebuie să ai biciul. Ca Domnul Iisus. Da? Bine, și aici. Ca să poți să te încadrezi corect pe scală, spunea Domnul Iisus, ferice de cei blânzi, căci ei nu știu pământul. Dar aici blând înseamnă ferice de acela, la noi tradus blând, dar în limba greacă e un cuvânt care înseamnă a domestici un animal sălbatic. Adică a fi în firea celui rău. Deci tu nu te poți încadra corect pe scala aceasta dacă, vedeți, la noi nu numai se zice că Domnul ne-a eliberat de diavol, dar trebuie să ne dezbrăcăm și de firea aceea. Asta e mai greu. Unul care îmblânzit, domesticit, care înseamnă nu mai este în firea celui rău, ci ești într-o fire de copil de Dumnezeu. Numai atunci, în lumina Duhului Sfânt, tu te poți încadra corect pe scală. Dreapta măsură care e scrisă. Imediat. Rămâi în dreapta măsură, e bine. Uite cum a spus, era vorba de un împărat aspru, cu numele de Henry, englez. Și avea un capelan, un om sfânt. Se numea, da, dacă mă numai. Imediat mi-a numit. Și, dom'le, el biciuia damele de la curtea regală pentru comportamentul lor. Latimer se numea. Și el într-una îl părea la împărat. Și într-o bună zi s-au dus toate, a spus, Maria ta, dacă nu îl pui la punct pe Latimer, noi nu mai mergem. Și uite, cu noi nu-ți mai merge. Dau la tare damele. Dar se tăia numai o femeie, dar mai multe. Împărat poți să fii. Toate s-au unit și așa. Bietul împărat mai să le facă dreptate. Și spune la Latimer frumosul, de-ai supărat, de-ai ofensat și nu am putut să ies în cale cu el. Uite, atâta nu m-am cerut ca să nu recurg la altceva, numai să retragi cuvântul public. Deocamdată atâta. El, continuând el, așa, el nu că iasă în fire. Doamne, le-a spus prompt odată, ați ajuns într-un hal încât meritați în biserică să fiți scuipate. Deci merge orice cuvânt. Doamne, s-a supărat foc. De ce am ajuns gunoiul lui ca să le scui pe oamenii pe stradă, că chiar așa am ajuns. Trebuie să se trage cuvântul, dacă nu, e grav. Da, bine, Marieta. Toate damele prezente. Să vadă cum își le trage cuvântul. Predică Latimer, s-a pregătit cu mesaj, așa, știi, legătură cu autoritatea lui Dumnezeu și ce înseamnă să fie slujba lui Dumnezeu, slujba Împăratului Suprem. Predica. Când a ajuns la piscul, așa, mesajul lui, face o pauză și spune merge, Latimer, ai grijă ce zici, aici este împăratul.
Doamnele. Și continuă, predică ea. Latimer, ai grijă aici împăratul. Se oprește puțin și începe mai. Latimer, ai grijă că aici e împăratul împăraților. Și pedeapsa lui este veșnică și nu pedeapsa unui muritor. Ai grijă ce zici. Împăratul s-a făcut mai mic ca macul. Deci, puterea Duhului, vă dați seama. Ăsta e adevăratul slujitor al lui Dumnezeu. Dom'le, el trebuie să asculte și de mine. Dar eu sunt muritor, nu tată. Dar trebuie să asculte mai întâi de Dumnezeu. Se face. Îți dați seama, așa un împărat măciucă. Și după aceea cu da, împăratul mi-a spus să-mi retrag cuvântul. Am să mi le retrag. Data trecută am spus, ați ajuns într-un hal încât meritați să fiți scuipate toate. Acum îmi retrag cuvântul. Ați ajuns într-un hal cu mult mai grav. Când m-am și părât pentru asta la împărat. Ați ajuns într-un hal încât nici nu meritați scuipate să fiți. Și-a retras. Nici măcar. Ăștia au strălucit. Deci ăștia și ăștia corectau chiar și împărații care erau în botezătorul. Nu înseamnă a fi credincios, a nu avea și răspinare. Dar trebuie să scoți în evidență autoritatea lui Dumnezeu. Nu autoritatea. Aici. De zile, măi, eu m-am contrazis, că n-am înțeles cu puntea aia. Care a zis dumneavoastră, vă 2 ani de zile și anul trecut în vară, asta de povești o grămadă. Cu puntea, să nu cazi nici în dreapta, nici în stânga. Ia-te! Da, asta e. Vedeți? Asta e. Deci, nouă numai ne place lozinci. Punem lozinci și ne smerim. Și suntem cum să cade, pace, soră, frate! Dar asta e cea mai rea mândrie, frate. Asta e mândrie. Eu mă îngrozesc că se uită Dumnezeu aici, mă scanează. Mă scanează. Cât duh am aici? Cât-s firesc, cât-s sufletesc, cât-s duhovnice spiritual. Și mă îngrozesc. Că am atâta de învățat și nu știu nimic. Că dacă mă ia Dumnezeu la balanță, acolo căzut de tân. Vai de capul meu. Da. Vezi? Dumnezeu ne va judeca după cuvântul, după cerințele Lui. Vedeți? El a cerut de la noi anumite lucruri și noi ne-am încadrat, am făcut ceea ce s-a El, vedeți, la ora actuală ne lipsesc modele. Da. Ne lipsesc modele. Nu există model nici în biserică. Măscărici avem, frate Dragomir. Măscărici. Dar nu avem scuză că l-avem pe Domnul Iisus. Nu avem scuză. Că nu-s modele, nu sunt. Nu, dar... Dar Iisus este. Dar nu putem generaliza nimic. Eu cred că totuși mai sunt și modele. Da, sunt. Deci nu mai sunt la intensitatea care au fost, da. Nu mai sunt expuse modele. Sau, da. Stau ascult. Sora Mărioara, nu să vă... Nu. Pentru noi sunt și aici modele. La masa asta. Modelele nu se văd că nu mai sunt puse în față modelele. Da, Deci aia e singura problemă. Nu se expuse. Da. El a fost el. Și creștinii trebuie să fie modele semenilor. A trebuit retipărită cartea. Că nu se retipărită. La ora actuală nu zic eu. Cei mai mulți zic, azi ne lipsesc modele. Și în politică se spune. Corect. Și în justiție, cu atât mai mult. De ce? Într-un singur cuvânt, lipsește Hristos. Lipsește Hristos. Și atunci, sigur, în loc de o viață plină de seva, cum era vorba aici, se duc contrar. Suntem. Domnul Iisus
care a dispus de cele două naturi, umană și divină, dar la el și natura umană a fost perfectă. Și când trebuia să se decide între bine Ghețimani pentru cruce, doar el știa pentru aceasta. El știa toate suferința. El știa totul dinainte. Ca om, deci vine. Imediat carnea s-a opus. Doamne, e frică. Doamne, caută un alt mijloc. Că eu să nu trec pe Golgota. Ca om, ca om. Dar ca Dumnezeu știa scopul. Și El subordonează neputința. Tată, totuși, facă-se voia ta, o capitulare de plin. Tot așa. Și noi mereu trebuie să capitulăm. Zicea fratele Pustan la cina Domnului într-o lună că Mântuitorul încă din copilărie, când îi bătea soarele din spate, el nu-și vedea propria umbră, vedea umbra crucii. Și niciodată nu a căutat să o devieze de lângă ea, ci mergea spre ea. Super. Se spune despre el, catolicii cu multe pomenii ăștia frumoase. Acum citesc eu pe o carte greco-catolică, super. Când el era micuț, se juca cu copilașii și făceau păsări. Da. Eu am auzit-o asta într-o carte de-a lui fratele Rica. Spuneți că o știu. Și, domnule, știți odată copii observ, pasărea nu-i zbura. Nu le venea să creadă. Nu le venea să creadă. Dar mereu, zbura pasărea pe care o făcea ea. Și mergea multe gândiri. Odată, în poveste felul acesta. Copiii râdeau de el, cineva i-a dat niște trandafiri. Și copiii răi i-au făcut trandafiri și râdeau. Și am rămas fără trandafiri. E normal să-mi luați voi trandafiri, dar nu uitați. Mie mi-au rămas doar spini. Eu sunt mulțumit cu spini. Și cu atât mai mult că trândafirii sunt la alții și spinii sunt la alții. Nu, dar probabil că lua trandafirii să facă dulceață de trandafiri. Lua metalele. Dar, în mod real, la el se trezește conștiința divină când avea 12 ani. Iar atunci a început să-și aducă aminte și chiar perfect de unde a venit, de tatăl lui, de trimiterea lui și de 12 ani. Dar când avea 11 ani, se întâmplă ceva. Evreii întotdeauna erau evrei, răi. Se jucau ei cu puterea Romului. Și capitala Galilei atunci Sephorisul. Sephorisul era cel mai frumos loc din Israel. Se afla la 7-8 km de Nazaret. Aici, în zona aceasta, a avut loc scena de cântare a cântărilor a lui Solomon. Deci, zonă foarte frumoasă. Acum, în mod real, Israelul era centrul globului. Foarte interesant. Și nu-s departe nici acum. Nu-s departe nici acum. Toate privirile sunt îndreptate spre ei. Da, și, dom'le, acolo, fiind Sephorisul, capitala Galilei, acum e America și în Israel, ca în puține țări din Imperiul Roman, era o regiune de ăsta.
6.000 de ostași. Și 1.000 de ostași romani erau în Seforos. Acolo aveau și depozitul de arme și ceva. Au spart depozitul, au reușit să ucidă paznicii și au furat armamentul. Când aude Roma ce s-a întâmplat, ordonă Seforisul să fie șters, răs. Și 2000 de rebeli erau pironiți pe cruce. Și trebuiau pironiți pe șosea principală. Dar pe aici trecea șoseaua principală care lega 3 continente. Și care trecea și pe Nazaret. Cum vă dați seama, tot la 50 de metri trebuia îmbrăcată cruce. Și Domnul Iisus avea 11 ani. Cu mintea de copil ager. Și el vedea cum aceștia se legănau sub cruce. Și unii chiar se prăbușeau sub cruce. Alții care nu mureau sub cruce, mureau pe cruce în cea mai mare agonie. Asta la mare. Și când se trezește conștiința, la vârstă de 12 ani, acea imagine proaspătă, la ani, deci îi stătea mereu. Și el își vedea în mod perfect că și el va da parte în asemenea sfârșit. Dar încă cu mult greu. E ceva, spune că curajul nu este acela fără să-ți fie frică. Curajul e ăla când vezi totul dinainte și te duci înspre și ești cel mai înfricat, dar nu te împiedică frica, fie cât de mare. Tu ești gata. Ăsta era curajul Domnului. El vedea crucea în toate agonia și el putea să se dea în lături. Toate au fost studiate. O slujbă, cum o curățam? Nu, e curat. Doamne, trebuie și împărații să fie cuminți unii și dâși, nu prin slujba religioșilor. Doamne, Irod, Antipa, se opune categoric și ordonă construirea orașului. Construiau orașul cu toate frumusețea. Ce credeți? Niciun evreu n-a vrut să locuiască în acel oraș. Că era curat. Da. Bă, Irod, ce face? Promite și o bucată de grădină. Nici atunci. Și atunci încercau grecii și arabii și alții și totuși am făcut. Ce am înțeles? Poșet. Ce înseamnă tradiția?